După modelul "nu aveți voi atâtea tancuri câte putem noi distrugem", armata ucraineană a respins un alt efort ofensiv intensificat al Rusiei împotriva Avdiivka în ultimele câteva zile și au provocat și alte pierderi grele de personal și echipament trupelor ruse din zonă. Surse ucrainene și surse ruse au indicat că forțele ruse au organizat o nouă ofensivă asupra Avdiivka între 19 și 20 octombrie, iar imaginile geolocalizate postate pe data de 21 octombrie confirmă că forțele ruse au câștigat nesemnificativ la nord-vest de Avdiivka, în zona gropii de gunoi. Blogheri militari ruși au susținut că forțele ruse avansează treptat la nord de Avdiivka, spre Beredici, la 5 km nord-vest de Avdiivka. Un observator militar ucrainean a remarcat că forțele ruse atacă spre Stepove, la 3 km nord-vest de Avdiivka, spre Novokalinove, la 7 km nord de Avdiivka și spre Krasnohorivka. Cu toate acestea, oficiali militari ucraineni au remarcat că forțele ruse au scăzut oarecum ritmul operațiunilor ofensive în apropiere de Avdiivka pe data de 21 octombrie și au reiterat rapoartele ucrainene anterioare că forțele ruse au pierdut 50 de tancuri, 100 de vehicule blindate și 900 de soldați în timpul atacurilor asupra Avdiivka din 19 octombrie. Faptul că forțele ruse continuă să angajeze și să reangajeze valori de personal și echipamente pentru eforturile ofensive din zona Avdiivka sugerează că comanda rusă va continua să acorde prioritate aceste axe în ciuda pierderilor mari și a calității generale scăzute a forțelor ruse în ofensivă. Un oficial militar ucrainean a remarcat că infanteria și tacticile obișnuite ale Rusiei, în general, sunt consecvent proaste și că forțele ruse se bazează în schimb pe sisteme aeriene fără pilot, cum ar fi dronele Lancet, artilerie și aviație. Forțele ruse continuă să folosească tactici ineficiente și costisitoare în eforturile ofensive din apropiere de Avdiivka, ceea ce duce la pierderi foarte mari de personal și vehicule. Ziua 606 a războiului din Ucraina. Forțele ruse se luptă să interzică eforturile ucrainene de a furniza și de a consolida pozițiile nou capturate pe malul de est, stânga, al oblastului Herson. Serviciul BBC Russia a raportat pe 21 octombrie că personalul ucrainean implicat în operațiunile la sol pe malul de est a declarat că luptă pentru a prelua controlul deplin al orașului Krynki, la 30 de kilometri nord-est de orașul Herson și la 2 km de râul Dnipru. Un important blogger militar rus a susținut că forțele ucrainene au avansat până la aproape 2 km sud de Krynki. Bloggeri militari ruși au susținut că forțele ruse trag asupra pozițiilor ucrainene din apropiere de podul Antonivski, la nord de Oleșki, 7 km sud de orașul Herson și la 4 km de râul Dnipru. Aceștia au mai observat că podul feroviar Antonivski, de la nord de Poma, la 10 km sud-vest de orașul Herson, la 4 km de râul Dnipru, este compromis. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Un blogger militar a susținut că nu au existat lupte în apropiere de Krynki și Pișanivka, la 12 km sud-est de orașul Herson și la 3 km de râul Dnipru. Aceste lucruri se întâmplă deși majoritatea surselor rusești au susținut că forțele ruse folosesc în principal unități de aviație și artilerie pentru a încerca să disloce forțele ucrainene din pozițiile de pe malul de est. Anumiți blogheri ruși au susținut că forțele ucrainene evacuează personalul rănit și transferă noi forțe și echipamente ușoare peste râul Dnipru pentru a sprijini pozițiile de pe malul de est. Forțele ucrainene și-au menținut prezența pe malul de est de la începutul operațiunilor terestre, mai mari decât de obicei în noaptea de 17 spre 18 octombrie, ceea ce sugerează că forțele ucrainene au reușit să aprovizioneze și să consolideze în mod adecvat grupurile care desfășoară aceste operațiuni, în ciuda activității crescute a aviației rusești
de-a lungul râului Nipru. Forțele ucrainene au continuat operațiunile de contraofensivă în apropiere de Bahmut și la vestul regiunii Zaporojie pe data de 21 octombrie. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au continuat operațiunile ofensive în direcția Melitopol și în direcția Bahmut. Un important blogger militar rus a susținut că forțele ucrainene au înaintat la vest de Novofedorivka, la 21 de kilometri sud-est de Orihiv și sunt la 6 km distanță de așezare. Bloggeri militari ruși au susținut de asemenea că forțele ucrainene au continuat atacurile de-a lungul liniilor Robotâne-Kopani și Robotâne-Novoprokopivka pe data de 21 octombrie. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.